Roxana? La nebunie. De ce? Spune-mi trei motive pentru care copiii să vină aici să lucreze cu Roxana la costume. Pentru că este genială, are multe idei frumoase, are tot felul de chestii care ne plac, ne simțim bine, ne jucăm, este ceva foarte frumos. Ce zic colegii despre tine la școală când te văd că apar pe scenă? Vor să vină și ei? Da. Da, chiar vor. Și chiar le zic, veniți, că Roxana este cea mai tare și chiar o să vă placă de ea. Ca și designer, cu cine ți-ar plăcea să lucrezi? Normal, cu Roxana Ioan, bineînțeles. Spune-mi despre costumul tău. Este așa, mă duce un pic cu gândul la avatar, așa, dar nu ca și culoare, dar ca și design. Da, este ceva ieșit din comun. Despre costumul tău, ce poți să-mi spui? Îți place? Da, îmi place. Ai mai purtat și alte costume realizate de Roxana? Da, multe. Și care ți-a plăcut cel mai mult? Nu pot să mai aleg unul. Spune-mi despre rochia ta, este una foarte frumoasă. De unde este inspirată? Este făcută de Roxana și este o rochie de colecție. Andreea, spune-mi despre costumul tău, îți place? Da. Ai mai purtat și alte costume realizate de Roxana? Da, foarte multe. Și care ți-a plăcut cel mai mult? Până acum ăsta. E frumos să mergi la modeling, să faci pași frumoși. Când te faci mare, vrei să fii model? Da. Da? Ca cine? Ca starurile. Îți plac costumele făcute de Roxana? Foarte mult. Pentru care îți place să lucrezi cu ea? Pentru că face niște rochi, niște ținute foarte frumoase, pentru că e o femeie super de treabă, foarte drăguță, foarte... Spuneți-mi, cum vi se pare costumele realizate de Roxa? Super frumoase. Copiii îi muncește mult? Nu foarte mult. Ce câștiguri credeți că au copiii din într-o astfel de activitate de modeling? Experiență, atitudine. Scapă de emoții? Da. Ce costum v-a plăcut cel mai mult din această colecție, dacă ați apucat să le vedeți, sau poate din celelalte? Mireasa colecție, că este fata mea. Am înțeles. O să o vedem la prezentare, nu? O să o vedem la prezentare, încă nu este gata, că e ceva mai deosebit. Sunt niște idei geniale pe care Roxana tot timpul le-a expus.